Ne-am închiriat o casă, vilă, nu exagerez când spun asta, e localizată la 1 minut de plajă. Cum este la noi din bungalow, e o grădină superbă, uriașă. Va fi o experiență destul de interesantă cu atât de mulți oameni la bord, dar vedem. E un pic de val, dar ce să facem? Na, asta e, bine că am putut să plecăm. Ia uitați ce val vine. Opa! Iasmin e destul de disperat aici pe subiect. Conținute pe mare nu veți mai vedea, doar de pe uscat. Mai plecate, mai plecate! Mai plecate pe genunchi! Mamă, întrebarea începe să devină și mai abruptă și mai înghesuită, exact, combinația perfectă. Ești gata, bine? Nu. Wow, ce priveliște! Wow, dar cum sunt adunate toate insulele doar în zona asta. Superb e golful ăsta. Ce părere aveți când ne bucuram că am ajuns la viewpoint-ul final și când ne-am uitat în zare, mai e unul și mai sus. Da, deci urcatul până la ultimul viewpoint e ceva groaznic, cam atât de aglomerat este. E dezamăgitor, plus că toată lumea stă la coadă să-și facă poze. E grav rău de tot. E foarte abruptă. Mamă, și la coborâre pare mai periculos. Nu prea e plăcut, suntem ca sardelele pe barca asta. Ce să vă spun? Din păcate sunt multe gunoi aici la mal. Asta este efectul poluării. Uitați-vă cam ce se întâmplă aici. Un loc paradisiac plin de mizerii. Turul, după cum ați văzut, are și unele zone negative, precum partea asta cu bărcile care sunt super umplute pentru a ne duce la mal. Asia Express continuă! Vai, de mine ce valuri sunt! Ah! E înspăimântător, sincer, să fii într-o bărcuță din asta atât de mică. Noi suntem pe ultimul loc în cazul în care vă întrebați. Dar nu ne dăm bătuți, nu ne dăm bătuți. Dezamăgitor puțin ceea ce găsim aici. E foarte important să negociați absolut totul. Prețurile pe care le redescoperim aici în Thailanda sunt pe alocuri foarte mari. V-am spus, noi nu ne așteptam să fie așa diferențe. Am mai fost de 2 ori pe insula asta. Salutare, oameni buni și frumoși de pe insula Koh Samui, una dintre cele mai faimoase insule din Golful Thailandei. Noi am mai fost aici acum ceva timp și ne-a plăcut foarte mult, dar de data asta vrem să redescoperim insula și prin prisma întâlnirii cu niște prieteni și familie, așa că vrem să vedem ce s-a schimbat, ce prețuri găsim, cum e atmosfera acum aici, așa că hai să-i dăm drumul. Înainte să explorăm insula, vrem să vă arătăm cazarea noastră, pentru că ne-am închiriat o casă, vilă, nu exagerez când spun asta, e localizată la 1 minut de plajă și hai să vedem cum arată, vă spun la final cât costă, pentru că mie mi se pare incredibil. Avem aici zona de living, oricum vedeți deja că încăperea e foarte înaltă, deci pare și mai mare decât suprafața pe care o are. Aici bucătăria cu frigider, putem să gătim. Probabil că nu o să se întâmple, dar e și asta o opțiune. Acum trebuie să urcăm scările ca să ajungem în dormitor. Tadam! Arată așa ca un bungalow foarte rustic, dar se potrivește perfect cu peisajele de afară. E și un scaun aici, mobilier, cât să spui lucrurile, adică ai destul de multe spații de depozitare. Avem aici și dressing-ul cu oglindă, plus o baie foarte mare. Acum hai să mergem pe terasă ca să vă spun și cât costă. Deci uitați-vă și cât de mare e terasa asta. Mobilierul nu e cel mai luxos, dar există și cântă păsărelele, sunt copaci aici. Iar pe cazarea asta, adică pe vila asta, plătim 112 lei pe noapte. Cum am spus, e localizată imediat lângă plajă, o să mergem să vă arătăm. Dar suntem curioși cum vi se pare prețul. Cum este la noi din bungalow, e o grădină superbă, uriașă, cântă păsări, sunt fluturași, o grămadă de flori, dar ce îmi place mie cel mai mult e că suntem localizați aproape de plajă. Hai să vedem cât facem până acolo, pentru că eu cred că e sub 1 minut de mers pe jos. Am făcut doar 2 pași și deja se vede marea. Pare destul de liniștită și mergem să vedem cum arată. Deja am ajuns la plajă. Această proprietate face parte din cazarea noastră
Și doar o traversăm și deja suntem la apă. Acolo poți să stai să faci și masaj. Aici pe plajă avem un beach bar, dar în rest e foarte liniștit totul, adică poți să vii să-ți pui prosopul, n-are nimeni nicio problemă. Asta e oarecum zona noastră de plajă, fix de la cazare, dar cât timp e refluxul, ai loc să te pui și mai încolo. Cred că mai sunt câteva cazări, dar partea bună e că suntem totuși într-o zonă foarte liniștită. Apa e destul de calmă, arată ca o zi de plajă reușită. Unele cazări au piscină exact aici, aproape de plajă. Poți să stai la piscină și după aceea să intri în apă. Sunt cele care sunt în proximitatea cazării noastre, la niște bugete un pic mai ridicate. Iar aici, dacă este flux, din păcate, apa e destul de sus, adică se vede că e aproape de locurile în care oamenii își fac masaj. Dar mai pe seară, la reflux, plaja va fi mai mare și o să poți să te bucuri mai mult. Aceasta este trupa de șoc cu care se va desfășura toată experiența de astăzi. Suntem acum la templul Wat Plai Laem. Este un templu budist cu influențe chinezești. E superb, intrarea e gratuită și chiar e special pentru că are niște statui imense cu Buddha și cu Guanyin. Mie îmi place foarte mult pentru că nu este atât de turistic acest templu, iar apa care este de jur împrejur îți dă o senzație de liniște. Sunt și mulți pești pe care poți să-i hrănești și toată plimbarea de aici îmi dă așa o senzație de calm, de bine. De-aia și vii aici la un templu budist. În cazul în care vă întrebați ce este aceasta, este o reprezentare a roții Dharma, care poate fi întâlnită în budism. Ea, practic, este un set de repere morale pe care oamenii trebuie să le urmeze în viață pentru a fi pe o cale dreaptă. Iar aici, în față, este un călugăr care oferă ghidarea spre viața cea bună pe care omul o poate trăi pe acest pământ, atâta timp cât respectă regulile din roata Dharma. Cele 8 spițe pe care le regăsim în roata Dharma reprezintă viziunea corectă, intenția corectă, vorbirea corectă, acțiunea corectă, mod de viață corect, efort corect, atenție corectă și concentrare corectă. Iar cercul exterior reprezintă continuitate, unitate și echilibru. Este practic elementul care unește, care sudează toate aceste elemente și repere pentru o viață împlinită. Aici este zeița Guanyin, zeița milostiveniei. Brațele sale multiple simbolizează capacitatea infinită de a ajuta ființele umane. În apa care este împrejurul templelor veți găsi foarte mulți pești. Aceștia simbolizează non-violența, evident, nu se pescuiesc, ci sunt un simbol al păcii și al milostiveniei. Această statuie îl reprezintă pe Fet Buddha. Fet Buddha simbolizează fericire, abundență și prosperitate, generozitate și noroc. De ce este el oare gras? Pentru că în credința est-asiatică, corpul rotund înseamnă viață bună, lipsită de lipsuri. Deci să fii gras înseamnă că îți merge bine. O altă atracție de aici, de pe insula Koh Samui, este această zonă Hinta și Hinyai. Sunt niște roci care sunt faimoase pentru că seamănă foarte mult cu organele genitale, masculine și feminine. Este o zonă foarte turistică, unde, evident, la intrare se pot găsi tot felul de magazine, puteți să vă cumpărați de mâncare, suveniruri, etc. Acest loc este venerat de localnici, dar la fel de bine frecventat de către turiști, mai ales că și peisajul, după cum o să-l descoperim imediat, este unul spectaculos. Cum sunteți, fetelor? V-ați găsit ceva? Nu. Nu? Doar vizitați, eu nu caut nimic, eu doar mă uit. Deci fără cumpărături, doar vizitare.
Eu doar mi-ajut prietenii la greu, cu sfaturi. Hai să vedem dacă o să vă dați seama care este hinta și care este hina aia. Păi scrie că una e încoace, una e încolo. Păi da, dar vreau să văd dacă vă dați seama. Organul, vezi? E organul masculin și organul feminin, trebuie să se vadă aici undeva săpat. Este un templu, da, este un normal, loc de... ca în Thailanda, se onorează. Exact, este un templu pentru că se venerează organele masculine și feminine. Mă bucur că se onorează ambele. Din păcate, apa este destul de agitată astăzi, totuși avem șansa să iasă puțin soarele, să putem vedea culoarea superbă a apei, însă e destul de periculos, adică în zona aceea unde e foarte, foarte alunecos și de obicei cam acolo coboram noi să vizităm când eram în zona aceasta. Astăzi nu se poate coborî pentru că, v-am spus, e mare, mare valul și pericolul de asemenea. De aceea este și marcată zona aceea să nu depășești. După cum se poate remarca în acea zonă, ne putem da seama destul de ușor că este vorba despre organul masculin. Stăm într-un zare și practic totul este pus așa într-un echilibru foarte fragil. În dreapta mai este o bucată de roc așa care zici că stă să pice. Iar cel feminin este destul de complicat de identificat pentru că noi știm că era de obicei în zona aceea, unde nu se poate intra, dar putem să găsim multe asemănări, am putea spune, prin orice zone adiacente acestor roci. O legendă thailandeză spune că două spirite bătrâne, bunicul și bunica, au murit pe mare, iar trupurile lor s-au transformat în aceste stânci pentru a binecuvânta cuplurile cu fertilitate și protecție. Părerea noastră de rău este destul de mare, legată mai ales de valuri și de vreme. La fel de bine acum când apa este atât de agitată, aduce destul de multă mizerie la mal și asta cumva știrbește din experiența plăcută pe care o poți să o ai în natură, însă din păcate toate aceste mizerii sunt aduse din larg și vântul le împinge în direcția aceasta și le putem vedea pe aici pe acolo. Bate vântul îngrozitor de tare, nici nu prea poți să stai foarte bine pe aici. Chiar am prins o zi nu prea norocoasă din punctul ăsta de vedere, însă totuși am zis să ajungem și să facem această filmare pentru că voiam să vă arătăm ce puteți să explorați aici. Deci în condițiile în care veniți într-o zi mai liniștită, e chiar superb. Acum când este așa de agitată apa, e acceptabil. Am ajuns în nordul insulei, în stațiunea Bofut, unde este foarte, foarte frumos. Tot ceea ce puteți vedea în zare arată spectaculos, multe cazări frumoase și pe partea stângă sunt terase, și la fel de bine plaja. Iar aici seara va fi și un târg, din câte știu, adică o să vedem exact cam ce ne rezervă această zonă. Dar ne bucurăm foarte mult să descoperim aleea aceasta pietonală, la fel de frumoasă cum o știam noi acum ceva timp. Pe străduța asta se organizează târgul de seară. Vor fi multe tarabe de genul acesta unde vor putea fi găsite de la accesorii, suveniruri, inclusiv electronice, curele. Noi nu o să intrăm acum să explorăm foarte mult, dar e o stradă întreagă unde vă puteți plimba și face shopping. Partea frumoasă este că poți să stai la masă aici la restaurant și să vezi marea. În zilele în care bate vântul mai puțin, chiar este o senzație frumoasă pe care o poți trăi aici. Acum, din păcate, bate destul de tare vântul și cam strică experiența, dar v-am spus, terasele astea sunt de-a dreptul spectaculoase. Mă distrează și băieții ăștia care poate să-ți facă un costum la comandă, dar te abordează într-un mod super... Hai să nu zicem chiar agresiv, dar stau de capul tău o grămadă să intri la ei în shop să-ți facă costum. Ia să vedem, am găsit aici un restaurant. Poate vom reuși să prindem și o masă cu vedere la mare. Ia uite ce frumos e aici.
Păcat că soarele nu prea e prezent. Vis-a-vis acolo ce se vede este insula Copangan, cea pe care o vedem așa definită cât de cât. Cam asta e fantezia aici, să vii să te bucuri de mare și de tot acest peisaj. Noroc! Ne-am așezat aici la un restaurant pe promenadă, pentru că noi, sincer, n-am avut timp să mâncăm astăzi și vederea e foarte frumoasă. Suntem printre puținii turiști. În general, aici pe plajă, prețurile sunt mai mari decât la restaurantele care sunt puțin mai în spate, dar aici e chiar rezonabil. Suntem și cu fetele, dar ele au ieșit la fumat. Apropo, o curiozitate aici, nu prea se fumează în spațiile publice, adică ceea ce nouă ni se pare de bun simț, așa că a trebuit să coboare pe plajă să fumeze, dar nu e nicio supărare, că până la urmă sunt niște scări aici. Uite ce vedere avem, am rămas noi doi aici chiar romantic. A venit mâncarea, ia să vedem aici un ananas umplut cu pui și orez, pizza, aici s-a făcut un schimb, altă pizza, un pad thai imens, salata asta foarte frumos decorată și un aperitiv, bruschete. Arată bine, arată bine. Hai, poftă bună! Mișto! După masă copioasă am ajuns și la un târg. După cum v-am arătat mai devreme, târgul ziua, acum seara s-a transformat, e plin de oameni, s-au animat toate tarabele de aici și evident că fetele au ieșit la cumpărături pe ultima sută. Ia uite, ce vreți să duceți acasă? Boluri? Ce sunt astea? Arată bolurile astea. Boluri, da, de toate genurile. Uite, boluri cu apusul în Thailanda. Da, asta este de-a dreptul spectaculos. Mereu să vă amintească de aceste apusuri superbe pe care nu prea le-ați văzut în Thailanda din cauza vremii, dar bolurile sigur o să fie o amintire frumoasă. După ce am terminat cu suvenirurile, am ajuns aici în zona de baruri și mâncare, foarte animat. De fapt, suvenirurile încă continuă. E chiar foarte mare târgul ăsta, sincer, e recomandat dacă vreți să și mâncați, să beți ceva, să faceți cumpărături, dar foarte important să negociați absolut totul. Am găsit aici o ofertă bună, 3 portofele din astea mici la 100 și acum căutăm în grămadă. Uite ăsta că e cu elefanței, nu? Da, e drăguț ăla. Deci dacă veniți în market, aici e cel mai bun stand. Sunt prețurile ca pe vremuri, foarte accesibile, mai ales dacă aveți mai multe suveniruri de cumpărat, pentru că dacă luați mai multe bucăți, e mai bine. Și le combinați, dați la mai mulți prieteni, uite, 4 portofele din astea mari, 200, adică 28 de lei. Foarte accesibil. Mamă, ce ruladă are aici, doamna, fie atentă, și ce mangostini! Deci pe partea de mâncare, Thailanda este cea mai tare, adică găsiți să mâncați aici absolut orice. Târgul ăsta chiar este mult mai bogat în, în preparate, uite, și fructe în astea trase în zahăr, căpșuni mega delicioase, ceva super, super fain. Și mega plin de oameni, adică față de celelalte târguri în care nu am mai fost, aici e super plin. Uite și pe doamna asta ce tricou are. Face show. Doamna aici face înghețată pe bază de cocos. Ce bine arată. Deci neapărat dacă ajungeți în Thailanda trebuie să încercați înghețata asta pe cocos. Dar să știți că uneori această înghețată poate fi cu porumb în ea, pentru că porumbul aici este considerat ca fiind un desert, deci să nu vă speriați. Așa e bine, e momentul să bei un passion fruit mojito, vorba aceea a fost o zi lungă. Deci partea bună e că s-au scumpit prețurile mai puțin la cocktailuri, așa că mi-am luat un passion fruit mojito cu 100 de bați. Da, deci prețurile pe care le redescoperim aici în Thailanda sunt pe alocuri foarte mari. V-am spus, noi nu ne așteptam să fie așa diferențe, am mai fost de 2 ori pe insula asta. Dezamăgitor puțin ceea ce găsim aici, dar așa evoluează piața, n-avem ce să facem. Dar v-am spus, la unele produse au rămas aceleași prețuri, de aceea i-ați se bucură de un cocktail la prețul de 100 pe care îl știam și noi.
Bună dimineața, oameni buni și frumoși! Este ora 7 dimineața și ne pregătim să mergem în cel mai faimos tur de aici. Excursia va avea loc pe mare și tocmai de aceea ne bucurăm foarte mult că după 4 zile în care a fost vânt, a fost ploaie și vremea destul de neplăcută, am venit acum la plajă și avem plăcuta surpriză să vedem că s-a liniștit într-un final și că arată foarte bine. Deci se pare că astăzi e cea mai bună zi în care putem să facem această experiență. Pe cât de adorabile sunt păsările astea când le auzi așa dimineața cum cântă, pe atât de complicat a fost să dormim. Pe la ora 6 au început la noi la geam să cânte și a fost foarte frumos până la punctul în care o pasăre suna ca o alarmă de mașină care se repeta în continuu. Deci am avut parte de o trezire destul de matinală, dar totuși ne bucurăm că vom avea așa o zi frumoasă precum o anticipăm. Aceasta este intrarea în cazarea noastră, iar vegetația aici vedeți că abundă și sunt peste tot flori, plante. Este un adevărat spectacol să admiri tot ceea ce este în jurul tău. E o cazare modestă, după cum ați văzut-o, însă te bucură tot ceea ce a făcut natura aici. Okay. Morning, ladies and gentlemen. Morning! Welcome to High Sea. Aici se face recepția și vom plăti taxa pentru parcul național, după care o să urcăm pe barcă și suntem super nerăbdători să plecăm în expediție. E o energie fabuloasă la ora asta, vă spun, sincer, toată lumea e așa, într-o frenezie. Mamă, intrarea pe barcă nu este pentru ăștia mai mari așa. Dar acum să vedem pe unde ne așezăm, ne găsim locul. Se servește și micul dejun aici pe barcă. Ne-au spus că vom avea cereale și banane, plus poate un pic de cafea. Ce ai găsit, iubito? Banane. Perfect. Cam vers. Cam vers, dar na, ce să facem? Și uite acolo văd că au lapte, cereale, nu? Și brioșe. Hai să iau și eu una, că n-am apucat să mănânc azi dimineață. Lapte, apă, cereale. Ne vă arătăm experiența ca să știți ce găsiți aici dacă vreți să veniți. Mi-am luat și eu niște cereale aici, dar mă minunează cât de mare este barca. Și v-am spus în două, adică avem una și aici în paralel. Va fi o experiență destul de interesantă cu atât de mulți oameni la bord, dar vedem, adică nu e ceva foarte intim. E destul de industrială treaba. Love! Sava de cap! Marea nu e chiar agitată, dar sunt niște valuri destul de mari. Barca face ca toate cele. Iasmin e destul de disperat aici pe subiect. Adică nu e senzația pe care și-o dorește, dar se aude în continuu vai de cap. Nu mai vedeți conținut de pe mare. Conținut de pe mare nu veți mai vedea, doar de pe uscat. E un pic de val, dar ce să facem? Na, asta e, bine că am putut să plecăm. Ia uitați ce val vine. Opa! Da, de aici a fost și inventată piesa barca pe valuri. Plutește ușor, dar se și bălângăne pe alocuri. Mergem înspre prima destinație.
Capul în cap. Ok, moment. E barca asta mare aventură să te urci pe ea. Mai ales că oamenii nu știu să stea pe barcă și se pun toți pe aceeași parte și ea se înclină. Da, na, trebuie să fim atenți. Toată lumea pregătită? So super, super Auftrag. Rechts, Swingboard, super, Treppe, Bye bye! See you later! Bye bye! Mamă, provocarea zilei o să fie să ne dăm jos pe pontonul ăsta. Haide, mama mea! Nu știu, dar în orice caz, pentru cei care nu sunt amatori de bărci, e aici nu prea e distractiv. Thank you. Hai, fetelor! Hai, fetelor! Hai, mai jos, mai mărunt, așa, mai aplecate, mai aplecate! Mai aplecate, mai aplecate! Mai aplecate pe genunchi! Hai, da, tot în față, hai, da, hai, da! Hai, da, hai, da! Sorry, sorry! Hai, fetelor, hai, hai, mai mărunt și hai! Pe dreapta, pe centru, hai! Mai pe ciuți, așa, mai pe mărunt, hai! Fetele zic că sunt la Asia Express și nu știu ele. Nu știu ele deja. Totală treaba cu mersul ăsta pe pod. Hai, da! Oh, Doamne! Hai că ați scăpat! Cum sunteți? Cum v-a plăcut? Asia Express pe bune. Da, v-ați făcut antrenamentul pentru Asia Express, a? Am ajuns într-un final după eforturi majore. Ați văzut, pe insula principală a Parcului Național Ang Thong. Parcul ăsta a fost înființat în anul 1980 cu scopul de a proteja pădurile tropicale și viața marină. Noi, pe insula asta, putem să stăm fie la plajă, fie să o explorăm, am înțeles că e și o peșteră, dar cea mai impresionantă experiență, cred eu, că e să urcăm la Viewpoint, de unde vom vedea peste 40 de insule de aici din Golful Thailandei. Avem vreo 30 de minute de urcat, așa că hai, pentru că avem o oră jumătate doar timp, să urcăm, să coborâm și după aia începe iar aventura. Dacă vrei să rămâi peste noapte aici, poți să campezi, dar cred că sunt niște contururi amenajate de către cei de aici din Parcul Național, se vede că sunt același model. Dacă știam, atunci rămâneam și eu, că așa merită efortul de a veni până aici. Da, chiar foarte, foarte fain și cam asta este traseul pe care urmează să mergem, cu diverse opriri până sus, unde o să avem această priveliște. Deci am primit toată motivația necesară, acum hai să urcăm. Și că sunt și mai multe pe traseu, apropo. Traseul nu este foarte complicat, mai ales că ai multe trepte, însă e ceva de urcat. Bine, măcar că e umbră și nu e în soare. Hai, ce frumos! Wow! Deci acesta este primul viewpoint și arată deja spectaculos. De fain să vedem acolo așa laguna, cum intră între insule. Uite cum se chinuie oamenii acolo. Așa am fost și noi. Numai că ei s-au dat jos dintr-un speedboat care e mult mai stabil. Ne-am venit de pe cojile astea de bărcuțe locale, care au fost chiar destul deci de aici era provocatoare. singurul avantaj în care era bine să ai speedboat. Da. Ei probabil au venit cu astea de acolo, de Se când poate, am plecat. da.
Acesta este viewpoint-ul numărul 2, care nouă ne amintește de Halong Bay. Halong Bay din Vietnam. La fel de frumos este și acolo, dar parcă aici mi se pare un pic mai frumos, mai multă vegetație. Da, și acolo era și mai turistic, erau multe bărci. Exact. Cu inima în gât am ajuns și la checkpoint-ul numărul 3. Efortul este destul de intens. Hai să vedem ce găsim și aici. Ce frumos e aici, că vezi multă junglă. Și acolo în față se vede golful. Și apa este de un turcoaz din acela exact ca în cărțile poștale. Foarte fain și checkpoint-ul ăsta numărul 3. E fain că fiecare dintre ele este diferit. Și ai un alt peisaj. Mamă, treaba începe să devine și mai abruptă. Și mai înghesuit, exact, combinația perfectă. Ești gata, ai bine? Nu. Hai că aproape cred că am ajuns. Yay! Hai că am Mamă, ce ajuns la mic e! punctul final. E mică Ăsta platforma. e? Wow! Arată superb. Ce priveliște. Vai, ce bine că bate vântul. Da? Dar cum sunt adunate toate insulele doar în zona asta. Da. Încolo nu mai e nimic. Superb e golful ăsta. Ar trebui să fie 42 de insule, dar se mai văd câteva încolo, dar sunt puțin acoperite. Tu câte Super. numeri? Am meditat urcarea până aici. Te-ai apucat să le numeri, să vezi câte sunt? Văd doar 15. Ce părere aveți când ne bucuram că am ajuns la viewpoint-ul final și când ne-am uitat în zare, mai e unul și mai sus. Mă duc și până acolo. Hai! Ce interesant arată roca aici, a sezizat Iasmin bine. Zici că e bezea? Așa e forma, ia uitați-vă ce interesantă e. Aici pare că s-a inventat specula în Thailanda. Sunt niște ghizi care vin să-ți facă drone, chestii, etc. Și contra cost, evident. Da, mă rog, asta e. Așa se întâmplă, să fie niciun fel de problemă. Băieții ăștia de aici, na. Da, deci urcatul până la ultimul viewpoint e ceva groaznic, cam atât de aglomerat este. E dezamăgitor, plus că toată lumea stă la coadă să-și facă poze. Soarele intens, deci nu merită până aici. Mai bine vă opriți la cea anterioară. Nici n-am putut să ne facem poze oricum. Da. Mă rog, avem amintirea pe video. Asta e. Rectificare, pentru a fi corecți, oamenii de mai sus nu făceau speculă, ba chiar ne-au făcut poze gratuite. Asta este ceea ce am înțeles noi la început, dar am înțeles greșit. Deci au fost foarte de treabă, ne-au făcut și poze, ne-au făcut și filmare. Erau turghizii, practic, de la bărci, care acum ne cam grăbesc să mergem, că deja trebuie să ne retragem la barcă spre următoarea destinație. Deci rămâneți alături de noi pentru că urmează noi expediții în toată experiența pe care o avem astăzi, dar în orice caz e frumos, merită. Adică uitați-vă încă o dată la peisajul ăsta, numai asta merită tot deranjul până aici. Situația este intensă aici pentru că au venit foarte multe bărci în același timp și e bine că noi totuși am reușit să urcăm mai devreme. Mama mea, e grav rău de tot. Deci Da. noi dacă urcam cu 15 minute mai târziu Era nebunie. Tu fii atentă să te ții bine pe acolo. E foarte abruptă treaba și pe la aici. coborâre pare mai periculos, ai grijă. Da, clar. Dar uitați-vă un pic pe jos ce de lume s-a adunat. Și de e important să ne ținem bine pe aici. Nu mai pot. Ok. Imaginezi cum e situația. Mamă, e incredibil câtă coada s-a făcut până jos, Și Iasmin. oamenii stau la rând doar ca să urce. Mare șansă ce am avut că am urcat mai devreme, spun sincer. Uite-te ce pe aici. Mamă, la noi a fost liber. La noi a fost parfum. Unii mai în vârstă depășească, alții sunt cu copilul mic. Complicat. Dulce Victoria. Am revenit la nivelul mării
și abia așteptăm să facem o baie, să ne răcorim puțin înainte de a ajunge pe barcă unde ne așteaptă masa. Hai că e bine, am ajuns înapoi pe barcă și ne-am aliniat tot frumos așa să luăm prânzul. Se pare că e o porție predefinită din ce văd aici la băieți. E meniul zilei. Meniul zilei, exact. Meniul zilei pe barcă. Cap un cap. Ok. Meniul zilei conține pui de tip masa mancării, pui prăjit, niște legume, alte tipuri de legume fierte și pepene. Și orez. Da, și orez. Poftă bună, iubire! Sunteți gata de caiac? Hai! Ăsta e caiacul! Nu ne ajută nimeni! Ai grijă, ai grijă! Nu prea e plăcut, suntem ca sardelele pe barca asta. Ce să vă spun? Ne puse prea mulți în barca asta. E plină, zici că suntem imigranți acum. Und Land in Sicht. Din păcate sunt multe gunoi aici la mal. Asta este efectul poluării. Uitați-vă cam ce se întâmplă aici. Un loc paradisiac plin de mizerii. Ce să faci? Hai fetelor să vă văd, ia, hai! Direct în gunoi! Deci ăsta e salutul vostru când ajungeți, nu? Turul, după cum ați văzut, are și unele zone negative, precum partea asta cu bărcile care sunt super umplute pentru a ne duce la mal. E destul de periculos, adică dacă ar fi fost o zi cu vânt mai puternic, erau ceva probleme. În schimb, nimic altceva de reproșat. Mâncarea a fost bună, a fost ok, băieții ăștia sunt foarte harnici. Ia uitați ce mută pe aici caiacele, o să mergem înțeles după ei. Deci noi vi le spunem așa de aici cu bune și cu rele. I have judge here, red color. Don't take that one, blue one. Gata, am pornit. Doamne! Ce aventură! E foarte multă lume în tur și mulți au ales opțiunea asta de caiac, care nu era inclusă, adică era o experiență opțională. S-a creat mare agitație, dar până la urmă ne-am mutat. Mi-a rămas acolo pe margine, sper să o știe și pe ea cineva. Merge? Merge, uite, ai nevoie de o sandal, am găsit-o în apă. Deci suntem foarte dezamăgiți de cât de murdară e apa, adică e atât de frumoasă culoarea și totuși au fost curenți cei drepți, dar asta e mâna omului. Ăsta e kayaking cu valuri, deci cu valuri nu prea am mai făcut. De obicei am prins așa lagune liniștite, dar zilele astea au fost tot felul de curenți, vânt puternic. Asta e, mă rog, sper să nu picăm și noi, că am văzut mulți oameni care au căzut în apă, mai mult pe la mal. Peisajul e foarte frumos. Fast, sir, it's a competition. În fiecare barcă e cineva care depune tot efortul și altcineva care face poze. Fast, it's a competition, fast. Vezi să nu faci accidente, rog eu, că la valurile astea... Vai, de mine ce valuri sunt! Sunt valuri! Ah! N-am mai fost niciodată pe valuri așa mari să facem kayaking. E înspăimântător, sincer, să fii într-o bărcuță din asta atât de mică. Vai de mine! Și
din câte observații, nu fac nimic, pentru că în situații de genul ăsta, mai degrabă prefer să las pe Alex, care e stăpân pe el, să facă ce știe, decât să-l încurc și să intrăm în probleme mai mari. Dar măcar imortalizez momentele. Hai că peisajul e frumos, nu? Tot ce trebuie să te miști, da? Eu nu mă mișc, da? Eu nu fac nimic, că mie să nu fac ceva greșit, știi? Trebuie cineva să și filmeze. Tu n-ai? Tu n-ai nicio... După ce am mai urcat și pe viewpoint. Asia Express continuă! Noi suntem pe ultimul loc în cazul în care vă întrebați. Dar nu ne dăm bătuți, că noi știm din concurs că poți să recuperezi pe ultima 100 de metri. Așa că, hai Alex! Hai! Spectaculos arată colțul ăsta de junglă cu toate rocile astea, așa de frumos definite și sculptate. Aici se vede că poate câteva dintre ele au căzut de pe sus, au prăbușit. Oricum, foarte, foarte frumos toată zona asta. Uitați-vă ce frumoasă e laguna asta aici, în centru junglei. Noi pe acolo am venit cu caiacele, iar aici e un colț de rai. Oameni buni și frumoși, tocmai ce ne-am dat jos de pe barcă, turul s-a încheiat cu bine, toată lumea e fericită că am ajuns pe uscat, încă să belângă-ne așa când stăm la un loc. Ideea este că turul a fost 40 de euro de persoană și 300 de bați a fost taxa pentru acces în Parcul Național. Vă lăsăm linkul în descrierea acestui videoclip pentru a putea accesa această experiență și codul de discount pe care puteți să-l aplicați pentru a avea parte de o reducere din partea noastră. Am venit aici lângă cazare să vedem apusul. Mamă, cât de bine arată toate cazările astea. Și uite ce decor spectaculos aici. Nu-mi dau seama exact pentru ce va fi folosit, dar... cred că va fi poate chiar o cerere în căsătorie aici. Uite, will you marry me? Poate s-a setat cadrul pentru ceea ce va urma. Și crezi că a cerut-o deja sau urmează? Nu știu, nu prea pare, pentru că urmează, acolo este masa. Wow. Da. Sigur o să se lase puțin lumina ca să se aprindă lumânările. Da. Wow. Spectaculos și-au făcut oamenii, sincer. Și cu apusul pe fundal. Mi se pare incredibil că nu prea sunt oameni aici și noi ne-am dat seama că asta se întâmplă pentru că există doar câteva cazări, iar plaja asta este ascunsă pentru că la limita ei există aceste roci care o fac să nu fie atât de vizibilă din alte zone ale stațiunii. Și
Și chiar e un loc foarte, foarte frumos și de tras. Uite-te și tu. Da, Pare ești că, chiar da. pare că devine din ce în ce mai virgină plaja asta, pentru că aici nici măcar nu mai e amenajat și în spate e doar jungla, nu mai e nicio cazare, nimic. Deci noi dacă n-am fi avut cazarea chiar aici în zonă, cu siguranță n-am fi ajuns aici. Probabil că nu e cea mai spectaculoasă plajă de pe insulă, dar pentru noi e perfectă, adică să vii să faci o baie fără să fie nimeni, să vezi apusul și să fie așa de retras. Exact. Uite, poți să vii să-ți iei o bere sau un suc, să te așezi aici și ești doar tu. Bine, Exact. mai sunt 2-3 oameni. Da, dar ai tot ce trebuie. Și în timpul zilei poți să stai aici pentru că cu siguranță vegetația asta ține umbră. Și ne bucurăm tare mult să avem asta în vecinătate. Oameni buni și frumoși, sperăm din suflet că v-ați simțit bine și astăzi alături de noi. Vrem să vă rugăm până data viitoare să nu uitați să ne lăsați și nouă un like, un subscribe, un comentariu, un hype. Ne ajută tare mult să faceți asta. Vrem să vă salutăm cu drag și ne vedem. Numai bine. Bye! Da! It's been so hard and lonely. It's so hard. It's been so hard and lonely. It's so hard. It's been so hard and lonely. It's so hard. It's so